Salutare fraților, ce faceți și bine v-am întâlnit la primul episod din Batman Arkham Origin. Sunt foarte curios să văd cum o să fie acest joc, spre deosebire de celelalte două, Arkham Asylum și Arkham City. Mă aștept ca grafica să fie mult îmbunătățită față de celelalte două jocuri și categoric așa este. Asta este primul fel de episod, pentru că nu știu de ce cauză, jocul efectiv era blocat pe 30 de FPS-uri, fără niciun sens. Deci n-am înțeles cum de-am ajuns la performanța aia. Și chiar și acum îmi dă impresia că jocul este blocat pe 30 de FPS-uri și nu înțeleg motivul pentru care ar fi blocat, dar what the hell, I don't care. Bun, aici vă arăt grafica să vedeți că n-am schimbat nimica, totul este pe high, totul este super, super, super ok. Și da, nimic n-am schimbat. Hai să dăm pe story, new game. Aici schimbăm pe easy pentru că ne interesează mai mult povestea, să vedem ce se întâmplă pe parcurs. Și o să vă las să vă uitați la acest cutscene. După aia voi reveni. Hai să vedem, fraților, dacă puteți strânge cel puțin... Hai să vedem dacă puteți să strângeți și noi cel puțin 10 like-uri, ar fi absolut insane. Nu uitați să dați subscribe la canal dacă n-ați făcut-o, să dați un like și eventual să lăsați comentariile voastre în secțiunea de comentarii, pentru că sunt curios să văd ce părere aveți. Se pare că femeile tu și-a revenit. Avem feritul normal. Ce trebuie să ne apărăm de acest tip care nu înțeleg de ce toți a zis că nu există Batman sau chestii genul ăsta. Și uite că a apărut Batman. Trebuie să contracarăm atacul tipului ăstuia. Warden Joseph, ce că-l cheam pe tip. Supposed to be re- Who tore this place apart? I don't know what it is. It's huge. Where is Black Mask? I don't know. He's here for Commissioner Loeb. Maybe one of his men knows where he's headed. Asta ce ca să-l mai întrebăm încă o dată? What's I supposed to do? He threatened my family. He was going to- I don't have time to discuss this, but you and I both know that doesn't make what you did right. Security personnel.
Îmi place să zice să fiu cât de serios ia treaba Batman. Că și-a revenit din nou frame rate-ul. Nu înțeleg de ce există momente care scade. Hai să-i dăm la asta bătăiță. Țin acolo, m-am cam glitch-uit. Mamă, ce-mi place cum le dă bătaie la tipii ăștia. Mă trebuie să interogăm pe tip. I'm going to make you talk. How much pain you endure before that is in your hands. No. I don't have time for this. Okay, okay. He said it to the execution chamber. With Loeb. Smart move. Now you get to take a nap. Mă unge blage cu vilovești, frate, cic. Acum este timpul să iei somn. Foarte tare. Ok, o dronă. Mamă, ce mi-a dat una tipul ăsta. Pare rău, nu mă pot răvi pe mine. Nu cred că ne-am mai întâlnit cu Black Mask până acum, deși Batman pare că îl cunoaște pe tip, adică, Ok, trebuie să-i dăm grapple aici. Să mergem mai departe. Ok. Bă, de tipul ăsta mi-e puțin frică, dar nu chiar de tare, adică nu e chiar de complicat tipul. Hai să mergem să-l atacăm pe tipul ăsta. Mamă, ce-o dat un piept. Se pare că polițistul este efectiv frică de noi. Nu știu ce să creadă despre noi, mă gândesc. Am ajuns, se pare aparent o legendă. Salut, băieți. Știi de ce am aceste drop frame-uri, frate? Fără niciun pa, pa! Cică, vă rog, nu avem nevoie de probleme! Păi, dar înțeleg de ce îmi sacadează așa, frate? Și n-are nicio sens, efectiv, îți scade dintr-o dată framerate-ul la 30 și după aceea îți revine! Băi, e normal! Mă, hai să vedem pe tab. Cică, avem noi tipuri de caractere. Case file reports, no case file. Bun, aici avem toate personajele. Bruce Wayne, Vigilante, Gotham City, Blue, Black. Așa, bun, ok. Aici sunt date despre noi, nu este mare lucru, mare scofală. Ăsta suntem noi ca persoană publică, că nu suntem eroi. Ăsta este Alfred, prietenul nostru care ne ajută în majoritatea cazurilor. Dacă vă mai țineți voi minte pe Vicky Vale, care o salvasem mai de mult de la probleme, se pare că a uitat tipa de noi, efectiv. Ăsta este Black Mask. Real name Roman Sionis. Dar de unde știm noi cum îl cheam pe tipul ăsta? Deci, se pare că îl cunoaștem. Acesta este comisionarul Loeb. Cam bătrânel tipul. Și ăsta este Warden Joseph. Warden. Directorul este comisionar. Deci ăsta să înțeleg că este mai mare decât directorul
Synapses. Nu știu ce e aici. Efectiv. Aaa, sunt filmulețele alea de la început. Bun, hai să dăm pe unul. Deschidem aici. 3. Hai să folosim gelul exploziv ca să trecem mai departe. Nu știu de ce scad așa FPS-urile. Băi, te-ai nebunit? 32 de FPS-uri, 3 și... Dar nu știu... What have I got to show? My own men in the slammer? Nah, no more. No, tonight, we're making some changes. Some big changes. Sunt curios să văd, da, de ce astea se pare că sunt la fel, casinurile au rămas la fel. Când intrăm în aceste cure de ventilație. Nu s-a schimbat încă aici nimic. Foarte nasol, sincer, din punctul meu de vedere. Și tam, nu știu, să fie puțin diferit, na. Batem pe ăștia repede. Hai că i-am bătut și pe tipii ăștia. Nu știu, poate se din cauza faptului că și... Stați-mă puțin. Bun. Cred că și-a revenit framerate-ul. Nu înțeleg de ce am anumite probleme. Wow, ce fain este efectul ăsta, îmi place la nebunie. Asta în jocul cu Batman se pare un... Dăm acolo. Să intrăm din nou prin gura de ventilație, pentru că cred că ușa aia este blocată sau cred că n-avem altă. Black Mask acolo. What's all this about, Sionis? Haven't I always come through for you? You may have, Lillian, but things have changed. We're starting with a clean slate, and you're not on it. What are you talking about? I'm not on it? After all I've done for you. You can't do this! Bă, dar ce face cu ce-l otrăvește, frate? Se pare că a murit... Hai că-ți dau eu ție bătăiți acum. Kabum! Mama, a rămas cu mâna în ușă. Foarte tare. Bun, cred că în partea asta trebuie să o luăm. Aoleu, ne s-a blocat ușa direct în față. Interesant. Bun, aici nu știu în care parte trebuie să o... în partea asta, cred. Înțeleg ce a fost aia. Bun.
Dar ăla Black Mask, ce nebun este. Vorbește așa cu tipul ăsta, pe bune. Ăsta nu-ți dă seama care gita mai putere. Trebuie să ne urcăm așa, că n-avem, n-avem din păcate șanse să ne urcăm mai repede. Aulea, arătat scara. Se vede că n-am mai jucat Batman de ceva vreme. Bun, haideți că a reușit. Aici vedeți cum pleacă Black Mask. E un nou elicopter, cred că vine după... După mă reptilian se numește ăsta acum. Ah, trebuie să ne batem cu reptilianul. Nu știți că este puțin dificil să ne batem cu reptilianul. Mamă, dar ce fericit e tipul. Hai să dăm bătaie la tip. Asta-i. Mamă, ce m-a dat una. Bă, n-a murit ăsta. Mamă, ce-mi dă ăsta. Hai că-ți dai o bătaie, stai liniștit. Mamă, deci trebuie să scăpăm de ăsta, că altfel ne mușcă gâtul. Ăsta nu-i normal. Mamă, ce i-am dat noi. Oh! Mamă, deci ce ne prinde, deci dacă n-avem grijă, murim. Chiar nu vreau să mor chiar de prima dată. Oh my god. Ok, hai că-l batem. Am reușit. Wow, am rămas chiar cu foarte puțin de viață. Chico, singurul șef sunt eu, asupra mea. Păi și Black Mask cine e, frate? Dacă nu ești tu șeful tău propriu. Și ca asasin? And rich. At least we know he won't be ugly. Așa că l-am bătut. Aoleu, ne-a prins polițistul. Stai, Gordon, acum îl cheamă pe ăsta.
No such thing as a Batman, huh? Ce-mi place cu ăla la rost pe domnul șef de poliție. A rămas ceva de genul, what the fuck, știi? Bă, chiar există. Tare, tare, n-ai cum, deci ador jocul ăsta. Bun, level up, tot mai făcut level up, asta înseamnă că putem să ne facem ceva. Ce putem să ne facem? Nimic. Nu putem să ne facem nimic, what the hell. Ability, movement, pot să-mi fac upgrade? Dar stai mă, dar aici ce e? Bă, nu știu ce s-a astea, sincer, dar uite că nu mă lasă, nu m-am zice info și chestii de genul. Deci Close Combat Upgrades, Invisible Predator. Bun, hai să începem de aici. Ne trebuie clar. Nu vreau să dau ăsta. Each Upgrades, nu știu ce. Best switch against direct melee attack. Hai să le facem pe fiecare în parte. Nu știu dacă fac eu bine, dar e ok. Cred că mai avem puncte. A, nu mai avem upgrade points. A, am înțeles. Hai să vedem ce cuține acel stick card pe care tocmai l-am obținut. Assassins, sir, as in more than one. That's right. And you heard this from the mouth of a crocodile man. His name is Killer Croc. He's already behind bars. Oh, I pity his cellmate. I don't. Let's see what else is on the drone's hard drive. Each of them gets one of these envelopes. I need them delivered tonight. They're all hired killers. The best in the business. Black Mask isn't messing around. Slade Wilson. Slade Wilson. Former military, subject of a failed medical experiment. Failed, you say? Garfield Linz, aka Firefly, burns on 90% of his body. His obsession is going to be his end. How unlike anyone I know. Here's a face I don't recognize. Copperhead. Strange. These reports reference a male, not a female. 14 escapes, huh? Well, you won't forget not a... What the... Floyd Lawton, a.k.a. Deadshot. Freeze! Says here he's an expert sharpshooter. How on earth? Suspected of many assassinations. Dangerous, but reckless. Street tough named Lester Baczynski. Calls himself Electrocutioner. Shocking. Shiva. Her skill is unmatched. Joseph. Must be how Black Mask got inside the prison. He uses torture for intimidation and entertainment. Eight assassins after your head. What are you going to do? I'm going to find out who is operating this drone. Make them tell me what they know. Then I'm going to find Black Mask and put an end to this. Cred că sir, I may be stating the obvious here, but you do realize that since you and I are the only people who know the Batman's true identity, those assassins will all fail their mandate if you'd just spend the evening here. They'll put innocents in danger to attract my attention. I can't take that risk. And you think it's a better idea to just put yourself in their crosshairs? There's only one person in Gotham who can get his hands on something like this. The Penguin. He's been tracking Black Mask. Its next waypoint was a rendezvous with Penguin's men at Jezebel Plaza. I'll make them talk. Okay, fraților, deci trebuie să mergem. Why,
case you change your mind and want to train tonight instead, I'll keep your training facility active. Nu prea cred că am nevoie de... Bun, deci noi suntem aici la Bat Suit. Cum mă deparsez? De pe săgeți, e foarte nașpa, sincer. Deparsez de pe săgeți. Shadow Villager. Rank 9. Aoleu. Ok, Gotham Protector. Worst Nightmare. Bun, ia să vedem ce mai avem aici. Aici am intrat, doamne. Deci, Core Control Reference. Bun. Stați că am uitat să ne uităm și la Castle Fire Reports. Aoleu. No, fugitive. South America. Ce caută ăsta din sudul Americii în Gotham? Contract Killer. Based in America de Sud. Deci toți sunt din America de Sud. Mercenar. Mobile. Floyd Layton. Slade Whistle. Mercenarii. Mobile. Blue. Cray. Six. Băi, știu cine e Slade Wilson, a.k.a. Deathstroke. Mulți, nu știu dacă ați urmărit serialul cu Arcașul. A fost un personaj foarte, foarte nasol pentru Arcașul, pentru că efectiv i-a făcut zile fripte Arcașului și aparent... Este foarte interesant faptul că acesta a ajuns în Gotham să-l captureze pe Batman. Interesant faptul că pot să mă uit cu Deathstroke. În vedere că Arcașul de-abia a reușit să-l învinc, adică n-a fost chiar atât de simplu pentru el. Deci... De ce spune că a fost un experiment eșuat? Ei bine, acest Slade Wilson, a.k.a. Deathstroke, din cauza unor probleme pe care le-a avut în timpul războiului, a fost supus unui test cu o substanță numită Miracur sau ceva de genul, care îl vindecase. Dar avea efecte secundare. Efecte secundare care cu timpul l-au făcut să fie agresiv, foarte, foarte puternic și foarte, foarte periculos. Din păcate, cam asta este povestea lui. Și Arcașul a încercat de nenumărate ori, sincer, să îl facă pe acest Deathclock, să se lupte cu el, să chiar într-un moment îi amenințase chiar familia. Smoke pellets will confuse my opponent. I ain't messing around. I need to get up and out of danger. Can't shoot what I can't see. Attacking head on is a good way to get myself shot. Probably the hostage too. But they won't expect an attack from above. Nobody ever does. That thing out there with you? Are you crazy? We were answering the service call. That's it. You better not be lying.
Bun, hai să mergem să-i atacăm pe ceilalți tipi. I can sneak up on the hostage taker by crawling through the vent. You think it's the guy that hired us? You get yourself to safety and call the police. They'll want to see what's going on here. Okay, I will. This was just supposed to be a service call. Where are you going? Gata, s-a dus și tipul ăsta. A reușit, i-am salvat pe... Ceea ce este foarte ciudat e faptul că nu știu pe unde... Bă, nu cred că era ușa aici și n-am văzut-o. Doamne. Fii atent că este zăpadă. Dar Batman ăsta nu știe decât iarna să iasă din bulog. Papa? Is from storm damage. I need to set up a crime scene and find out what happened. I should start by identifying the victim. La un procent va trebui să folosesc. I should investigate this crime scene before going any further. Asta e crime scene-ul. Deci tipul ăsta să înțeleg că l-a ucis. His name is David Shannon, a Gotham Optics employee sent here to repair a faulty network tower. But what killed him? Scanning the DNA impact on the wall should provide an answer. Să scanez ăsta. It looks like the panel was rigged to detonate when swiped with a key card. Someone really didn't want this tower repaired, and it looks like that same someone left a set of fingerprints behind. Alfred, I'm uploading some prints for analysis. Let me know what comes back. Certainly, sir. Searching now. Here we are. They belong to one John F. Baker. He's a rather unremarkable criminal. Small jobs mostly. That's curious. What's curious? Mr. Baker's dead, sir. His body was recovered from the Diamond District just under an hour ago. Looks like someone's tying up loose ends. I can bypass the booby-trapped access panel with my cryptographic sequencer, but I'll need the encryption codes from the victim's access card. Reviewing the crime scene will show me where it is. Stop-on. Dar știam că este acolo pentru că a făcut acel test și știam că e chiar acolo cardul. Mă știu de ce am impresia că acum sunt mai stângaci puțin. Ăsta este cardul cu care tipul ăsta vrea să intre acolo. Nu cred că am reușit. Hai să hackuim acest dispozitiv, să vedem dacă
Știm. Password accepted. Bun. Am reușit. E foarte ciudat cu spațiul ăsta, deci vă jur. Nu știu, să te uiți pe scara, trebuie să apeși pe spațiu. Alfred, contact the GCPD. Let them know about the body. Send the data from my analysis too. Certainly, sir. Does this mean you found the source of the disturbance? I think so. Ok, trebuie să tar foarte tare de această ușă. Zero. Hack the device. Well, well, if it isn't the king's thug himself. Enigma! Iarăși tu, frate! Sorry about the mess downstairs. Who is this? Think of me as a great big mystery. One you're never going to solve. Enigma, then. Oh, you must think you're so clever. Well, how's this for clever? Taking control of towers all over the city. As long as they're active, your bat wing's useless. And it looks like it's gonna stay that way. I mean, this one's practically begging to be taken offline, and you still can't hack it. Pun intended, of course. Că nu putem hack-ul ăsta, e prost. Bă, frate, am tehnologie, mă, ce ai? Cum adică nu pot să-l hack-uiesc? Black Mask's not going to like this. What are you talking about? Wouldn't you like to know? With the jammer offline, I can travel here with the Batwing. Those relays are part of a distributed security system. I wonder what they're protecting. That must be where Enigma set up shop. I need to pay him a visit. Da, mă, degeaba încercăm noi să dăm noi o vizită tipului ăstuia, că n-ai ce, n-ai cum, bă, frate, n-ai cum. Bun, deci Enigma. That's the plan. Then I've also got a lead on Enigma. Well, don't overthink it too much, sir. We both know you'll eventually wind up doing both. Mamă, trebuie să deschid ușa cu mâna, pe bune. Bun, și aici vreau să pucă ieșim afară din oraș, nu? Adică afară la oraș. I'm running out of time. I should head for Jezebel Plaza. Hai să vedem unde mai avem noi aceste antene pe care trebuie să backspace it, a waypoint. Unde releul ăla, mă? Doamne, ce tântălăus! Eu mă uitam după releu cel chiar deasupra mea! Doamne! Bun, ok. Prima dată să închidem toate aceste relee. Singura problemă este că... Salutare, băieți! Am venit să fac o vizită. Bun. Bun, l-am adormit și pe tipul ăsta. De cum naiba intrăm noi aici? Să intrăm neapărat pe ușă.
Deci trebuie să distrugă acele relee. Ok. Bun. Bine că știu despre ce este vorba, pentru că acum o să fie mult mai ușor să distrug acele relee, cum le spun ei. Oare ce e chestia asta? Da, nu, chiar, ce chestia aia? Au stat acolo chestie luminând. The Black Mare data sealed inside a lockbox. Lockbox must be open in the order to access data pack. Nu știu cu ce o să deschidem noi chestiile alea. Bă, nu spune că iarăși cu prostii de genul ăsta. Mă rog, nu știu cum se face chestia aia, dar în fine, chiar nici nu-mi pasă. Seamănă foarte mult cu The Riddler din din celălalt joc, sincer. Hai dați la bătăiță! Haideți mă la bătăiță... mi-ai dat una. Ai avut curajul să mai dai încă una, mă? Pa, pa! Te-am pupat, frate! Bun, hai să mergem și la asta aici. Set a waypoint. L-am eliminat și pe ăla. Hai să mergem aici la asta. Știu că e ceva mai departe, dar e ok. Bun. Unde mă ăla? Nu spune că este aici sus și eu m-am dus la... tocmai la naiba. Bă, nu cred că era chiar aici lângă mine, hai de viața mea. Bun, am mai distrus încă un releu. Asta se distruge și pe ăsta, dacă tot suntem aici. An encrypted data drive. Looks like it's part of a larger set. If I can collect enough of these, I should be able to read the file. Hmm.
Așa că trebuie să urcăm aici sus. Bun, ia să vedem unde mai avem altă. Uite aici. O să știți că îmi place până acum jocul. Este mult, are mult mai multe chestii față de celălalt Batman. Bun, hai să mergem și aici. Să distrugem toate antenuțele astea care ne cambruiază nouă treaba. Nu putem să le lăsăm, frate, așa, nu, nu se poate așa ceva. Ok, nu știu ce naiba se întâmplă. Map, unde e harta? Am nevoie de harta, se poate? Stai că vă bate acum, stați liniștiți, că nu scăpați voi chiar așa de ușor. Bun. Batem pe ăștia, după asta ne continuăm misiunea. Nu știu mai exact unde naiba trebuie să ajungem, dar... atât. Uai, ce mișto a fost asta. Ultimul combo s-a părut genial. Una mai distrus încă un din ăsta. Vedem ce mai avem. Bă, dar frate, tot aici intră. Nu. Mai am de distrus un singur din ăsta. Bun. Hai să punem că e aproape gata. Că sunt fel de om în păian, gen, sincer. Hai să le dăm bătaie la ăștia. Pauză! Culcă-te, băiețaș! Să vedem. Vedem ce avem aici și mă apare cum cam o... Cam distrus cam tot ce era de distrus. Să vedem. Ne apare aici o... Bun, ia să vedem, am mai făcut încă un level up. Da, avem nevoie și de din ăsta în cazul în care ne batem pe aici. Ia să vedem, unde ne duce nebunia asta? Se batem pe ăștia. Bun. Hai că l-am terminat și pe ăsta. Ce ai făcut, mă?
pack. Come in progress complete. Haideți că am reușit să facem și crima care era în progres acolo. Să vedem unde mai exact trebuie să ajungem noi. Săracul Alfred, nu mai știu ce să mai facă ca să ne oprească, să spună, băi, mai oprește-te, potolește-te copile, adică ești tu singur împotriva 100, știi? Bun. Și că mă preda, mă preda delfin să mă lovească, știi? Deci, cum vine asta, băi, frate? Dar n-ai challenges. Nu știu ce am făcut acolo, dar în fine. Măi, am înțeles ce se întâmplă aici. Trebuie prima dată să termin cu astea. Bun. Lăsați că facem data viitoare. Bă, asta a fost episodul de azi și primul episod din Batman Arkham Origins. Bă, să facem episodul următor. Până data viitoare, v-a salutat, toate cele bune și nu uitați de un like și subscribe la canal pentru că urmează și alte episoade cât de curând. V-am salutat, mai bine și ne revedem mai târziu cu un nou episod. Salut!